iubirea rămâne și convingerea mea este că iubirea aceasta rămâne prin logos, prin cuvânt, este instrumentul nostru de lucru și trebuie să ne mândrim cu faptul că, că Dumnezeu ne-a pus în ființă, căci suntem creatori, ne-a pus în ființă logosul divin, cuvântul, prin care este mijlocul de materializare a iubirii. În ce este iubirea, nu în sensul acela înalt de care vorbește Sfântul Apostol, ci în sensul obișnuit pe care îl percepem noi la fiecare. Iubirea este vrăjmașa tenatosului. Tenatosul este termenul grec pentru moarte. Și este ca și tenatosul, este, vine în spațiul uman de la începutul începuturilor. Acest început al începuturilor se numește primordiu. Primordiu este momentul acela când au răsunat în univers trei cuvinte: să fie lumină. De la aceasta a început totul. Și nu există nicio contradicție între Big Bang-ul științific și aceste trei cuvinte: să fie lumină. De fapt, este același lucru. Același lucru. Și nu este nicio contradicție între știință și credință. Convingerea mea este că în momentul acela stăpân era tenatosul, care se numește în cărțile sfinte haosul. Adică încă nu era viață, era numai tenatosul, numai moartea. Și la un moment dat a apărut lumina. Lumina, cred eu, în concepția teologică a Sfântului Apostol Pavel, este iubirea. De aceea este veșnică. Cam Eminescu, și deodată un punct sărat, pentru că unii lumini. Bine, putem foarte mult să filozofăm. Și eu vreau să vă citesc o poezie. La vârsta mea umilă, când omul... De ce mai tânăr dintre toți aici? Când omul nu mai iubește, ci filozofează. Da, este vârsta când iubirea se transformă în filozofie. În filozofie. Poezia se numește Nețăbuință. Aș adăuga nețăbuință filozofică. Iată care e poezia și cum răsună. Dintr-o dăltuit-am chipul ei. Vai, și tare m-a durut că n-a fost cum aș fi vrut. Când târjita cremene nu dorea să-i semene. Am făcut apoi alt chip, tot din lut și din nisip. Tare m-a dorut, că n-a fost cum l-aș fi vrut, că nici lutul, nici nisipul nu
doreau să-i prindă chipul. Am făcut chip din lumină, chip din flori, din mărăcină, chip din bronz și chip din os, chip din lemn de avanos, chip din foc dezlănțuit, chip din fir de mărgărit, chip din vis și chip din cânt, chip din negură și vânt, din haos, din neființă, din îndemn și din credință, din ires și din idei. Înceresc chip de femeie. Vai, și tare m-a durut că n-a fost cum l-aș fi vrut, căci nimic asemene nu dorea să-i semene. Am arăt cum nu se poate, le-am amestecat pe toate. Și din toate s-a înălțat chipul dragostei curat. Vai, și rău m-am chinuit, că era cum l-am dorit. Vai, dar am împătrânit. Thank you.